secrete. Viața e doar una pe pământ. Mâine ce-o să fie, un mister știm bine. E legat de simplu, dulce cânt, dulce cânt. La început a fost cândva cuvântul ce domnește peste univers. Numai el, cuvântul, știe să împartă dragostea de atunci în simplu vers. Mi-s dragi cuvintele alese, rostite într-un singur gând, de a fi mereu ca să ne piese, ar domni iubirea pe pământ. Mi-s dragi cuvintele alese, strămoșii le-au lăsat plângând. Le păstrăm și noi în mici secrete, moștenire să le dăm rând urmașilor prin cânt. Limba țării mele, limba mea de acasă, răsădită în suflet de al mamei când, ai crescut pe brazdă grea în spic, piezoasă, între frați prin veacuri, trainic legământ. Limba strămoșească, glas de voinicie, de pe îngălbenitele foi cronicărești, din cenușa vremii faci să reînvie, gloria străbună, vechile povești. Limba mea sfătoasă, creangă ce-a iubit-o, și-a înăripat un vers Alexandrii. Eminescu forma ți-a desăvârșit-o în cultura lumii spre a ne mândri. Mai dulce și mai bună decât toate e pentru mine limba mea și pentru tine limba ta și pentru dânsul limba lui. O altă limbă mai frumoasă nu-i, din care omul cântecul își scoate. Aici, pe acest picior de plai, din rodnici ani cu glas de nai, cu cer de mai în evantai. Și limba mea, ca într-un izvor, ei se răsfrâng multicolor. Și limba asta, dacă o știți, pământul, pâinea ei o sfințiți. Și truda omului ce-o face, cu ea cântați, frăția, pacea. Când spune unul că e sărac, sărac e el, nu-s limbi săraci. Lui poate limba să nu-i placă, dar mie orice limbă îmi place. Și pentru mine, limba mea e lumea cerului o stea. Atinge o frunză în codul ei și frunza scapără scântei. Când vii în codul ei umbros, te faci mai tânăr, mai frumos. Când bei din apa ei adâncă, se prinde rod pe vârf de stâncă. E limba mea pe care mama mi-a pus un suflet pentru drum. Și așa de nouă și bogată, că nu știu bine nici acum. Asemenea ramului ce ține lumina fructului în pom, cuvântul osul sfânt pe care trăiește sufletul în om. În grai istoria începe, ne arată așa precum suntem, cu tot cu dușmani, cu prieteni, cu ce-am avut, cu ce avem. Câți au călcat străini pe aici, în veacuri ce au asfințit, ei n-au ochit numai pământul și în graiul nostru au ochit. De aceea, în vremuri zbuciumate, destinul nu ne-a răsfățat, strămoșii apărându-și țara și graiul și l-au apărat. De s-a întâmplat să piardă în lupte și oaste multă și pământ, ei niciodată, nici pe o clipă, nu au cedat niciun cuvânt. Eu astăzi, când mă rog de pace, oricărui neam, din orice plai, mă rog de aer pentru suflet, de sănătate pentru grai. Au poți să uiți pe o clipă graiul, cum ai uitat niște amintiri, fără de grai ca fără casă. Cu ce trăiești? Cu ce respiri? Să-ți fie atât de drag cuvântul, încât atunci când îl rostești, să crezi că însuși Eminescu ascultă ce și cum vorbești. Coțofana vorbește limba sărmană a coțofenilor. Pietrele, limba pietrelor vorbesc. În limba noastră, dacă o română, tu mă iubești,
eu te iubesc. În limba noastră răsare steaua, în limba noastră se coace mărul, în limba noastră e albă neaua și de tămadă e adevărul. În limba noastră trădează Iuda, bătut în cuie Hristos rămâne, ca-d ploi cu pietre în sat la dudă și pieri un greier mușcând din pâine. În limba noastră, la Căpriana, îi vine Ștefan de luptă crunte, în mezul pietrei zidită Iana, ciobanul moare sau face nuntă. Dintr-un cer de mărgărite, zugrăvită e limba mea. E și lacrimă, și cântec, și speranța este ea. Din cenușă și tăciune o învie neamul meu, căci e limba în rugăciune, când mă închin lui Dumnezeu. Limba noastră e apa vie a izvorului ce sfânt, este cântul ciocăliei ce se înalță cu avânt. Limba noastră este floarea, cea crescută de bunei, să vorbim frumos copiile, să-i păstrăm aroma ei. Limba noastră este pâinea, aburindă de cuptor, ea e hrana sufletească a întregului popor. În aceeași limbă toată lumea plânge, în aceeași limbă râde un pământ. Și doar în limba ta durerea poți să o mângâi, iar bucuria să te stinge în cânt. În limba ta ți-e dor de mamă, și vinul e mai vin, și prânzul e mai prânz. Și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Iar când nu poți nici râde și nici plânge, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci, tot în limba ta. Timp care curge, timp care trece, în urmă multe nori să rămână, dar niciodată nu se va pierde, Doamna, frumoasa limbă română. Clopotul toamnei limpede bate pieptul, aromadorului sună, plânge și râde cu lacrimi curate, stăpâna noastră, limba română. Cuvântul ei ne este nume, glasul ei cântec, mereu ne adună bunii și răii. Ce au pe lume mai sfânt decât limba română? Pământul acesta cât ne rămase, munții cu vulturi, marea cu spumă, stă sub fereastră ce arde în casă la fiecare, limba română. Născuți dintr-un sânge străvechi, precum vinul din moare și din furtuni. În ea ne rostim și bucuria și chinul, în prea iertătoarea limbă română. În ea se botează și viii și morții, în ea se șoptește sub clarul de lună. O poartă pe buze și domnii și hoții, trăind de milenii în limba română. Și timpul tot curge, și curge va veșnic, și sufletul tainic mereu se cunună. În fiii ce toamnă sub stelele veșnici, cu blânda mireasă, limba română. Pentru ea e pot
verde.